Vești bune din Ucraina, acolo unde au sosit primele tancuri americane Abrams. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a confirmat pe data de 25 septembrie că tancurile Abrams furnizate de SUA au sosit în Ucraina. The New York Times a raportat că oficialii americani au declarat că Statele Unite ale Americii au livrat Ucrainei tancuri Abrams pe data de 23 septembrie și că administrația Biden intenționează să trimită 31 de tancuri Abrams în total. Politico a raportat anterior pe data de 31 august că Ucraina va primi primele 10 din cele 31 de tancuri Abrams la jumătatea lunii septembrie. Vom vedea dacă tancurile americane vor aduce vreo îmbunătățire pe frontul din Ucraina. Ziua 580 a războiului din Ucraina. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive în direcția Melitopol, vestul regiunii Zaporojie și atacurile ofensive în direcția Bahmut, provocând pierderi forțelor și echipamentelor rusești și epuizând forțele rusești de-a lungul întregii linii a frontului. Surse ruse au susținut că forțele ucrainene au ajuns în nordul Verbove, la 18 km sud-est de Orihiv, dar că forțele ruse le-au împins înapoi la pozițiile inițiale. Surse ruse încă nu au abordat în mod direct o afirmație a unei surse afiliate forțelor aeriene ruse VDV, conform căreia forțele ucrainene controlează jumătate din Verbove din data de 24 septembrie. Forțele de operații speciale ucrainene au raportat pe data de 25 septembrie că o lovitură ucraineană de precizie asupra sediului flotei Mării Negre BSF din Sevastopolul ocupat, Crimea, pe 22 septembrie, a ucis 34 de ofițeri ruși, inclusiv comandantul BSF, amiralul Victor Sokolov. Forțele de operații speciale ucrainene au raportat că lovitura care a avut loc în timpul unei reuniuni a conducerii superioare a BSF a rănit și ucis 105 militari ruși. Generalul locotenent Kirilo Budanov a declarat pe data de 23 septembrie că lovitura l-a rănit grav pe comandantul brigăzii 200 separate de puși motorizate ruse, Flota de Nord, generalul locotenent Oleg Tsekov și pe comandantul grupării ruse de forțe din regiunea Zaporojie, generalul colonel Alexander Romanchuk. Forțele de operații speciale ucrainene au raportat de asemenea că lovitura ucraineană asupra navei de debarcare Minsk din Sevastopol din 13 septembrie a ucis 62 de militari, menționând că mulți membri ai personalului erau prezenți deoarece Minsk era programat să intre în serviciu de luptă pe data de 14 septembrie. Moartea raportată a lui Sokolov și a altor ofițeri ruși ar putea crea perturbări semnificative în comanda și controlul flotei rusești de la Marea Neagră. Forțele ucrainene au lovit aerodromul Kalino și o clădire a Serviciului Federal de Securitate al Rusiei FSB din regiunea Kursk în timpul unei serii de lovituri cu drone pe data de 24 septembrie. Presa ucraineană a raportat pe 24 septembrie că surse legate de GUR, Serviciul de Inteligență ucrainean, au declarat că forțele ucrainene au lovit o clădire a FSB și o rafinărie de petrol lângă aerodromul Kalino din regiunea Kursk. Guvernatorul rus al oblastului Kursk, Roman Starovoit, a confirmat că o dronă ucraineană a lovit o clădire administrativă din districtul central al orașului Kursk. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Sursele publicației de știri ucrainene RBC Ucraina au clarificat pe data de 25 septembrie că forțele ucrainene au lovit aerodromul Kalino și au ucis un număr de specificat de ofițeri ai regimentului 14 Aviație de luptă, gărzi din Rusia, care erau la sediul aerodromului în acea oră. Regimentul de aviație de luptă al 14-lea gărzi rus este echipat cu aeronave Su-30 SM. Surse ruse au confirmat lovitura de pe aerodromul Kalino și moartea unui număr nespecificat de militari ruși.
Forțele ruse au efectuat o serie de lovituri cu drone și rachete Shahed în noaptea de 24 spre 25 septembrie împotriva portului, cerealelor și țintelor militare ucrainene. Oficialii militari ucraineni au raportat că forțele ruse au lansat 12 rachete de croazieră Kalibr lansate din Marea Neagră, 2 rachete de croazieră Onyx din zona Sevastopol și 19 drone Shahed din zona Krasnodar Krai. Apărarea antiaeriană ucraineană a doborât 11 rachete Kalibr și toate cele 19 drone. Oficialii militari ucraineni au raportat că forțele ruse au lovit infrastructura portului și cerealieră din oblastul Odessa, iar imaginile arată că loviturile rusești au deteriorat un hotel din orașul Odessa. Oficialii guvernului moldovean au declarat la 25 septembrie că fragmente ale unei rachete S-300 au căzut la Chitscani, 5 km sud de Tiraspol, în Transnistria, și că originea și traiectoria de zbor ale rachetei nu a fost confirmate. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.